Ne găsim în a doua seară și în seara aceasta vom, așa cum v-am promis, vom povesti din experiențele noastre. Prima care sparge gheața, hai să spunem așa, este Valentina. Valentina Constantin ne va povesti cum ea s-a ajutat Deseam, cu ghiurile esențiale în cazurile în care a avut provocări ale aparatului auditiv. Îi dau cuvântul. Valentina, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea și te rog. Bună seara, dragii mei! Numele meu este Valentina Constantin, pentru cei care încă nu mă cunosc. Am mai fost prezentă aici și în această seară vin către voi cu experiența mea chiar proaspătă, aș putea spune, în ceea ce privește aparatul auditiv, din punctul meu de vedere, cum m-am susținut cu uleiurile esențiale. Săptămâna trecută, de-aia am și acceptat să fac acest testimonial, pentru că treaba este oarecum, cum s-ar zice, la cald. Săptămâna trecută am avut o răceală, cum, sincer, de multă vreme nu prea am mai avut-o. La mine, de obicei, înainte să aflu de Dotera, partea afectată era undeva la nivelul sinusurilor și la nivelul urechilor. De ce? Pentru că se cataliza oarecum catarul la nivelul urechilor. Și pe lângă faptul că auzeam mai puțin, disconfortul și durerea era, cum s-ar spune în eticheta alopată, otită. Cam pe acolo aș putea să o numesc eu. Și mi-era mult de furcă cu treaba asta, adică de la 2 săptămâni la 5 chiar aș putea spune. În schimb, de această dată m-am susținut cu uleiurile esențiale și vreau să vă zic că în maxim 4 zile, a 5-a, hai să zic 5 zile, eu am scăpat de acea durere acută la nivelul urechilor datorită catarului. Ce uleiuri am folosit? Nu protocoale în mod deosebit pentru otită sau uleiuri în mod deosebit care ar, ar ajuta lucrul ăsta. Intuitiv, am mers pe partea de intuiție. Cel mai mult am folosit lămâie, lavandă și mentă, fie intern, fie masat după ureche, fie masat pe tălpi. Foarte mult m-a ajutat Copaiba, care de altfel este prezent și în protocolul nostru, pentru că este un ulei destul de blând, dar care este foarte eficient. Și așa, în maxim 4-5 zile, eu am scăpat de veșnica mea durere de ureche, veșnica mea otită, susținută cu uleiurile esențiale, ceea ce până acum 3 ani nu se întâmpla acest lucru. Așadar, dragilor, experiența mea este una proaspătă, rapidă, dar a fost foarte eficientă cu ajutorul uleiurilor noastre esențiale de la doTERRA. Pentru că sunt pure, pentru că nu am nicio frică să le iau intern, deoarece sunt testate, sunt certificate și așa vă îndemn pe fiecare dintre voi și nu au efecte colaterale cum au alopatele. Eu vă mulțumesc pentru atenție și, Diana, îți dau cuvântul. Valentina, mulțumesc frumos. Cu Doinița, drag. te rog pe tine. Îți mulțumesc că ai împărtășit cu noi, Valentina. Bună seara! Numele meu este Doina Beștiuc și sunt doar de 1 an și jumătate în lumea doterei. Și eu, ca și Valentina, nu știu, n-am înțeles dacă Valentina are o problemă de urechi de mică, dar eu am probleme de urechi de mică. Am avut o tită. Cum a spus și dânsa, nu am rezolvat în anii din urmă așa de repede. În schimb, anul trecut, Diana poate să-mi confirme că eu am sunat-o și am spus: Diana, am problema asta cu urechea.
Și am început și eu să caut pe grup, să mă interesez, să văd despre ce este vorba și am făcut un blend din 2 picături de copaiba am pus, 2 picături de lavandă și melaleuca. Deci m-am dat în jurul urechii, nu înăuntru, nu am atins urechea înăuntru, doar în jurul urechii. După care, în același timp, eu am mai folosit și crema asta, eu nu știu dacă o mai folosit cineva, dar am folosit-o pentru, așa, intermitent. Foarte mult m-a ajutat crema asta pe mine, Diplu. Deci asta, pentru mine, asta m-a despundat la urechi, că aveam urechile tapate, deci eu nu mai auzeam nimica. Și eu cu crema asta, nu știu dacă mă credeți, eu cu crema asta am rezolvat problema. Plus picăturile care le-am pus în blend, 2 ori pe zi, 3 ori, cât de des am știut eu să dau, dar în același timp am pus și crema asta după ureche. Și uite, așa mi-am rezolvat problema și vă mulțumesc tuturor. Cam în câte zile, Doina, a durat până ți-a revenit auzul și au dispărut disconforturile? Tot așa, vreo 5 zile. Vreo 5 zile. Când este când e în acut, este și durerile sunt mari, adu-ți aminte, e important să dăm chiar din oră în oră. Când situația este cronică, adică nu am dureri la nivelul urechilor, dar am deja o diminuire al auzului și vreau să îmbunătățesc, atunci nu mai dau din oră în oră, ci dau de 3-4 ori pe zi, de 2-3 ori pe zi, dar dau un timp mai îndelungat, tocmai pentru că acolo e de refăcut un țesut care a fost ulcerat la un moment dat și este într-o lungă fază de reparație care nu se mai termină. O să ne explice ea, Bianca, mâine seară cum îi treabă. Exact, da. La mine problema era destul de grea și la mine. Deci eu nu auzeam nimic. Nu știu cum s-a întâmplat la Valentina, dar la mine nu auzeam nimica. În situația uite asta, am rezolvat. E totul acută, da. Da. Când există durere și inflamație acolo, atunci este țesutul este pur și simplu și dureros în același timp și este mult mai receptiv la uleiuri, metabolizează mult mai repede, de asta este bine să dăm din ce în ce mai, de mai multe ori, din jumătate de oră, de oră în oră. Cu cât trece timpul, cu cât rărim aplicările, dar dacă vom da o dată dimineața și o dată seara, nu o să vedem rezultatele pe care le dorim imediat. Donița, eu îți mulțumesc frumos că ne-ai împărtășit din experiență. Eu am 8 emoții. Vă mulțumesc și eu din suflet. Știi că ai emoții, este și normal. E prima dată. Da? Aveți îngăduință cu mine. Avem multă. Uite, pentru mine m-ai surprins. Eu nu m-am gândit la Diplu, la urechi, la crema Diplu, dar uite că am să țin cont pe viitor să spun și altora care vor mai avea nevoie sau chiar cazul meu dacă va fi. Exact. Diana, îmi permit să mai adaug ceva. Te rog. Într-adevăr, cum a spus și Doina și cum spui și tu, este foarte important când suntem în faza acută, da, într-adevăr, să punem din oră în oră. Eu așa am procedat din oră în oră, în primele 3 zile cel puțin, adică nici măcar nu mi-a trecut prin cap să pun o dată dimineața, o dată seara, pentru că știu cum funcționează ele și e nevoie de consecvență și să fim acolo constanți. Foarte, foarte important pasajul ăsta și ce am mai făcut eu în plus și nu am menționat mai devreme a fost să pun o bucățică de vată cu o picătură de copaiba, stoarsă oarecum bine, nu mult ulei, undeva în lobul urechii aici, mai în exterior, nu foarte în interior, pentru că știm că nu trebuie să aibă contact uleiul chiar în interiorul urechii, că nu e ok, nu este indicat. Dar dacă noi punem o bucățică de vată undeva așa oarecum în exterior, oricum vaporii uleiului vor duce acolo unde are de dus și efectul este și ăla garantat. Gata, nu mai spun nimic, îți las cuvântul. Nu, este foarte bine, dar într-adevăr putem face și lucrul ăsta. Eu chiar am făcut lucrul ăsta. Și așa am să încep povestea mea personală. 100% nu este a mea, este a mea cu fetița mea. Asta pe mine m-a adus în doTERRA.
Este o poveste tare controversată și mămicile care sunt aici probabil înțeleg cam prin ce trece o mamă când puiul ei suferă și tare, când pronosticurile sunt total nefavorabile, când situația nu se mai termină, când se repetă de fiecare dată și la un moment dat se încrucișează brațele și se spune așteaptă și vom vedea ce se va întâmpla. Cam așa s-a întâmplat și în cazul meu. La un moment dat, când fetița mea avea aproape 2 ani, sau să mă amintesc bine dacă avea 2 ani, avea 1 an jumătate. După o anumită procedură standard, hai să spunem așa, da, ziua am fost și i-am administrat treabă. Dumneavoastră înțelegeți despre ce este vorba, noi avem grijă de noi și atunci evităm să punem sare pe rană unora, ca să spunem așa. Lucrurile au mers în lucru în care peste noapte, în felul în care peste noapte i-au explodat timpanele, pur și simplu, și s-a soldat cu un puroi ieșit din comun. Nu mai văzusem în viața mea așa ceva. Practic, fiind micuță și dormea lângă mine, când m-a trezit din somn prin plâns, prin urlat, pentru că urla de durere, evident, când am ridicat-o în brațe, toată partea cu care ea stătuse pe pernă era umedă și lichidul care cusese din ureche avea o intensitate cum nu vă pot explica. Numai un pic să dau drumul la cățel, că se vede că și în seara asta căței mei îmi fac glume. Mă scuzați pentru asta, dar le place să intre și să iasă când eu am treabă. Și atât am știut să fac atunci, am luat-o repede, am îmbrăcat-o și am fugit la specialiști cu ea, am fugit la spital pentru că asta era tot ce aș fi putut face în momentul ăla. Atât de disperată era situația că celălalt copil al meu, am și un băiețel, e cu câțiva anișori mai mare, deci l-am trezit și pe el. Și am plecat la spital. Soțul meu era plecat atunci în străinătate și am plecat peste noapte cu ei la spital. Deci vă dați seama când am ajuns acolo, că nici nu reușeam să povestesc atât de tare, mă speriasem, pentru că mi era atât de frică, pentru că ea plângea de continuu, urla într-un fel de nu se știa, iar din urechi borborosea pur și simplu și curgea. S-au urmat procedurile de rigoare, dar ea s-a dovedit alergică. Nu întâmplător, asta s-a întâmplat și mai mult o să ne spună Bianca mâine seară cum funcționează procesele în viața noastră când fenomenele care ni se întâmplă sunt ciclice, practic se repetă. Nu în aceeași conjunctură, dau același miez. Când eram însărcinată în 2 luni, în urma unor analize, mi s-a propus tratament alopat pentru o infecție. Lucru pe care eu nu am vrut să-l fac și de care mi-a fost frică să nu fie propus, tocmai pentru că am ales mai de mult să am grijă de corpul meu, așa, natural, așa cum vine de la natură. Și asta pentru că, și aici am să fac o paranteză, cu ceva timp în urmă, cu câțiva ani în urmă, am fost depistată cu hepatita B cronic și se dovedea recidivantă ulterior. Deci, practic, tot ce ținea de lucruri care ar fi putut să dăuneze ficatului și ar fi putut să îngreuneze treaba ficatului, eu evitam, mă refer la atât alimente, alcool, medicamente și alte lucruri pe care e bine să le evităm. Atât știam atunci și mă axam pe astea. În fine, tocmai de asta, fiind însărcinată, am vrut pe cât posibil să evit orice produs care ar fi interferat cu bunăstarea bebelușului, de asta nici nu mi-am vopsit părul, în timpul ăla nici nu mi-am vopsit unghiile, cu atât mai puțin să iau anumite substanțe care, să zicem, ar fi ajutat pe de o parte și pe de altă parte, din ceea ce știam eu, nu fac bine. În fine, tocmai pentru că am făcut această paranteză, tocmai pentru că ce i s-a întâmplat ei la aproape 2 ani, același lucru mi s-a întâmplat mie la 2 luni, lucrul de care mie mi-a fost frică atunci, a fost lucrul la care ea a făcut o alergie extraordinară.
practic s-au umplut de bubițe și s-au inflamat foarte tare pielea. Și aici s-a intervenit conform standardelor și a dat în altă reacție adversă. S-au schimbat medicamente peste medicamente, am schimbat doctor peste doctor, vizite peste vizite, timpul trecea. Când interveneam, infecțiile se retrăgeau în câteva zile, secrețiile se retrăgeau în câteva zile, mai dura o săptămână și iarăși apăreau. Și treaba asta a durat cam aproape un an și ceva. Nu mai sunt sigură acum de datele când se întâmplau, pentru că eu am intrat în doTERRA în 2018 și am intrat atunci când, în urma unui ciclu întreg de vizite pe la specialist, de fel de tratamente care minunate, mi se propusese în ultima instanță ceva experiment. Și vă dați seama că nici n-am vrut să aud de lucrul ăsta și întorcându-mă spre casă, dezamăgită, nu doar dezamăgită, disperată, pentru că nu mai știam ce să fac. Trecuse un an și fata auzea din ce în ce mai puțin. Situația se repeta, soluțiile și răspunsurile pe care le primeam în acest tot timp, mergând în stânga și în dreapta și luând diferite abordări, erau care mai minunate. Minunate în sensul că eu întotdeauna mi-a plăcut să înțeleg când este vorba despre mine, ce se întâmplă, nu să fiu acolo doar mi se dea o foaie pe care se scrie ceva și eu să nu înțeleg. Și n-avea sens, nu se pupau, în cazul meu era totul un nonsens. Știam și încă știu și un pic de anatomie, așadar nu mă convingea nimic. Și în ziua în care tocmai mă întorceam spre casă, gândindu-mă oare cum să fac, ne întorceam pentru că eram cu soțul și cu băiatul și cu celălalt copil. După o zi de stat printre specialiști, oarecum au dat din numeri și oameni drăguți de altfel, oameni care au pus toată pasiunea lor să găsească o soluție, ne s-a spus duceți-vă acasă și aveți răbdare, va crește și vom vedea ce e de făcut. Da, așa s-a întâmplat, pentru că nimeni nu vroia sau nu puteau să accepte că motivul pentru care se întâmplase lucrul acesta era cel real, acela de la care a pornit totul, care eu eram convinsă, însă evident că doar eu și atât. Și Ana Nistor, pentru că este aici cu noi și am marea bucurie să o prezint, mi-a prezentat uleiul în ziua aia. Ne-a invitat la ea, la cină, a fost de așa natură. Eram obosiți, flămânzi, chiar aveam nevoie atunci de o vorbă bună și mi-a arătat uleiurile și eu am zis, ok, bun, ce fac astea? Uite, eu și mi-a povestit experiența ei de-a lungul timpului și eu am zis, ok, bun, cât costă? Dă-le încoace. Dă-le încoace în sensul că imediat mi-am făcut și cont și le-am comandat. Nu am așteptat decât să ajungă. Evident, soțul meu s-a uitat la mine și a zis, măi, fată, chiar crezi că niște picături o să ne ajute pe noi în câte am trecut și am încercat? Și eu m-am gândit, ok, ce mai am de pierdut niște bani. Cheltuisem o grămadă și altceva oricum nu aveam nicio soluție, niciun alt mânic, așa că am zis, ok, bun, haide să vedem ce fac și astea, poate ceva se întâmplă. N-am fost chiar sceptică, dar nici nu mi-am pus baza foarte mult, pentru că primisem deja o grămadă de nu-uri și oarecum eram obișnuită și creierul meu s-a așteptat să primească încă o dezamăgire, încă un refuz. Dar în același timp am avut și curiozitatea și pentru că erau lucruri naturale și mie mi-a plăcut dintotdeauna produsele naturale și ceaiurile și alifiile și plantele în sine, am zis ok, ce fain, hai să vedem dacă reușim cu astea. A venit kit-ul, am început uleiala, au început bombardările de pe împrejurul meu. Măi, ai grijă ce să astea, cum să dai cu astea, stai liniștită, du copilul la specialist, o să facă din aia, fii conștientă. Și evident, fiind la început și fiind destul de
fiind acolo în situație, nu prea aveam puterea pe care ulterior am descoperit că o am. Am cedat și în câteva zile am recurs la ceea ce știam deja. S-au retras secrețiile, ca de obicei. Eu am rămas cu uleiurile mă uit la ele, să le miros, mă fascinau. Între timp am început să iau grupul la căutări, pentru că atunci la dispoziție aveam doar grupul. Mi-am achiziționat și materiale și am zis, ok, situația se repetă, se va întoarce. Imediat ce se întoarce, mă simt mult mai pregătită, orice ar fi, eu nu mai fac altceva. Și nimic de zis, asta am și făcut a doua oară, după vreo câteva zile, o săptămână, nu mai știu sigur cât. Fetița a început de nou să aibă secreții la urechi, a început de noi să aibă dureri, să plângă, are început calvarul și eu am început aplicările. Și pentru că și una dintre cele care mi-a fost alături în acea perioadă a fost și Ana Tot, și care o văd că este aici cu noi, mă așteptam să mă certe la un moment dat, tocmai pentru că nu aveam atâta curaj și atâta încredere, însă ea cu multă blândețe mi-a zis, nicio problemă, dacă ai cedat data trecută și te-ai întors pe calea bătutorită pe care o cunoșteai, dar care n-a dat rezultate, este pentru că încă nu ești destul de puternică, dar vei fi. Și am luat-o de la capăt. Parcă pentru mine a fost așa, wow, nu mă ceartă nimeni. Bă, dar ce lume e asta aici? Nimeni nu zice nimic, nimeni nu mă ceartă, n-am greșit. Era wow, din punctul ăsta de vedere. Și am aplicat, indiferent cât de mult curgea fetiței din ureche, și următoarele zile a început să curgă și mai mult și credeți-mă, curgea într-un mod așa, de borborosea, pur și simplu, și curgea. Și eu cu șervețele o ștergeam. Date secreții, am avut pozele la un moment dat, chiar le-am căutat zilele astea, dar nu le-am mai găsit, au trecut de atunci câțiva ani la mijloc. Însă aveam răbdare și am început să mă informez, m-au avizat și fetele că, uite, s-ar putea primele zile să nu se întâmplă nimic, pentru că uleiile au de curățat corpul acolo, care este destul de îngreunat de ceea ce a primit până acum și practic nu se depășește bariera energetică. Și când am auzit bariera energetică, wow, ce-o fi aia! Internetul a fost un instrument extraordinar, pentru că în ziua de azi, dacă avem internet, avem acces la orice. Am început să curgă dorința de a cumpăra cărți, de a reciti din nou, pentru că trecuse câțiva ani la mijloc din care nu mai aveam pasiunea asta de a citi și simțeam lipsa. Și în câteva zile bune, nu chiar 3-4 zile, ci aproape 2 săptămâni, a început să se retragă secrețiile. Erau din ce în ce mai puține. Și au fost din ce în ce mai puține. Ceea ce am uitat eu sau nu neapărat că am uitat, ci am omis să vă spun că de-a lungul timpului am schimbat o grămadă de specialiști la care mă duceam, iar când m-am dus cu uleiurile în brațe, o grămadă m-au dat afară. Și eu m-am bucurat că m-au dat afară și am căutat alții, pentru că totuși simțeam nevoie atunci să am și un aliat de nădejde. Până într-o zi, când fetița deja era mai bine, nu mai avea secreții, însă am sesizat că aude puțin. Și în urma unor controale de rigoare, într-adevăr, aveam o hipoacuzie diferențială la o ureche mai mult decât la cealaltă, însă era progresivă și din ce în ce mai mult. Și până am intrat într-o zi la o doamnă, căreia i-am pus pe masă minunile din buzunare și mă așteptam și asta să mă dea afară, să zică, dragă, la mine nu vii cu din astea. Însă ea mi-a zis, uite-te pe peretele meu. Și acolo avea o diplomă, da, și doamna era aromaterapeut, pediatru. Și, practic, în momentul ăla am simțit că, bă, în sfârșit, am pe cineva care, în afară de grupul pe care îl descoperisem și persoanele din anturajul nostru, să-l numim așa, anturaj, care povesteau experiențele lor și eu mă uitam și ziceam, bă, ce tare și asta, bă, ce fain, și asta se rezolvă, și asta se rezolvă. Și căutam uleiurile între ele să văd că de ăsta am, de ăsta n-am. Și mă minunam văzând că unul dintre uleiuri este bun și în cazul ăla, și în cazul ăla, și în cazul ăla. Și îmi dădeam seama că puținele uleiuri care le aveam atunci din kit, eu puteam să am grijă de toată familia și în diferite situații. Și am urmat pe baza uleiurilor și pe baza unor produse naturiste pe care doamna ni le-a recomandat, procesul în care să recuperăm ceea ce se pierduse la nivel de auz, pe care am reușit să-l trecem cu brio, fata aude perfect.
mai puțin de un an s-a întâmplat lucrul ăsta. Mergeam la controale regulate și să făceau măsurători și ea recupera lună după lună sau dată la 2 luni, din ce în ce mai mult, până a ajuns la nivelul optim la un copil de vârsta care o avea ea. Și atunci ne-am oprit cu controalele, dar tot timpul ăsta eu am căutat să văd de ce se întâmplă lucrul ăsta, de ce tocmai mie, de ce pe cine pot să mă bazez, care este cea mai bună soluție, care este calea pe care eu doresc să o urmez. Și deși, pe de o parte, lucrurile se deschideau și întâlneam o grămadă de posibilități, pe atâta se complicau și pe atâta descopeream din ce în ce mai mult că vorba lui Socrate, știu că nu știu nimic, așa mi se întâmpla și mie. Cam asta a fost cu Asia. După aceea, mai târziu, mă gândeam de ce o bebelușă n-ar mai vrea să audă, ca să spunem așa, între ghilimele. Pentru că nu este ea că n-ar mai fi vrut să audă, ci pur și simplu fiecare fapt din care ni se relevă în viața noastră are o semnificație. Iar când un bebeluș are probleme cu urechile și aude din ce în ce mai puțin, este mama care nu vrea să audă ceva sau pur și simplu a auzit ceva care o deranjează foarte tare. Fiecare organ și partea corpului nostru are un simbol, evident. Cu urechile auzim, cu ochii vedem, cu nasul mirosim și așa mai departe. Dacă ne ducem mai în adânc, vedem că inima simte iubirea, da? Când vorbim de inimă, vorbim de iubire, ficatul simte furia, stomacul simte furia de asemenea și nu poate digera și așa mai departe. Și ușor, ușor, mi-a plăcut tare mult incursiunea asta și perspectiva asta de a vedea fiecare provocare care apare la nivelul corpului nostru prin perspectiva a ceea ce face organul. Eu m-am orientat spre urechi, că așa mă interesa atunci. Și mă gândeam ce nu vroiam eu să aud. Păi ce nu vroiam să aud la 2 luni, nu vroiam să aud nici într-un caz că voi avea nevoie de vreo susținere a unor substanțe, da? De susținere cu substanțe, cu alopate, pentru că eu vroiam o sarcină curată. Și atât de frică mi-a fost de lucrul ăsta, încât fetița la 2 ani a făcut alergie. Deci ciclic se repetă lucrurile. 2 luni, 2 ani. De ce a făcut alergie? Pentru că corpul, da, a refuzat ceea ce ea, în 2 luni de sarcină, a primit mesaj de la mamă, da, prin legătura care se creează între intelectul și emoțiile mamei cu ale bebelușului, că acela este un lucru rău pentru ea. Și atunci corpul a zis, ok, vai, mi-ai dat aia ce de care eu mă tem, dă-o afară imediat. Și a reacționat. Pe de o parte, n-a vrut să audă și urechile și creierul a dat comandă, da, dă-i drumul la secreții acolo, multe, tocmai pentru că i-ai dat ceva care n-a fost pe placul lui, i-ai adus un pericol în față, îndepărtează ceea ce nu vrei să auzi, pentru că eu nu vroiam să aud lucrul acesta, și acoperă. Și, practic, înfundându-se urechile cu secreții, da, să punea bariera între auzi. Evident că toate aceste țesutul ulcerat acolo în ureche, îndelung, fiind mereu într-un proces când de vindecare, când iarăși pe activ, când de vindecare, a deranjat, așa cum povesteam aseară, celulele ciliate care au rolul de a prelua sunetul și a-l propaga spre centrii din creier care descifrează mesajul, codul acesta și dau informația, da? Așa s-a întâmplat lucrul acesta. Povestea nu se termină aici, nu ne privește oarecum în seara asta, însă am să vă spun mai departe cum a decurs în linii mari, doar pentru ca să vedeți că nimic nu este întâmplător și cum totul este ciclic în viața noastră, iar fiecare binecuvântare se află de obicei în spatele unei furtuni. Cam la mine, cam așa s-a întâmplat. Și mi-a dat curajul că atunci când în aparență se întâmplă ceva rău, de fapt acolo nu rămâne decât să
să iau eticheta e bine sau e rău, este cum este, hai să vedem ce e de făcut aici și care este lecția din spate. După ce în sfârșit s-au rezolvat treburile cu fata și mi-am luat o piatră de pe inimă, cum se spune, mi-am adus aminte și de mine. Și mi-am făcut niște controale pentru că eram încadrată într-o anumită categorie de oameni, aceia care suferă de hepatita B cronic și care mai era și recidivantă și am descoperit că lucrurile acolo stăteau devastator de rău. Dar nu mai mi-era atât de frică pentru că aveam uleiurile, le cunoșteam din ce în ce mai mult. Nu mai mi-era atât de frică de un sfârșit nefast, așa cum se preconiza la un moment dat. Ci pur și simplu descopeream că pentru persoanele care suferă de astfel de afecțiuni și se confruntă cu astfel de provocări la nivelul ficatului, de fapt acolo este furie reprimată, acolo sunt emoții care nu au fost puse la iveală și a început analiza lucrurilor astea. Practic, am început să mă ocup de mine la nivel să văd lucrurile din perspectiva emoțională, care trăiri și care emoții îndelung, care tristeți, nespuse, negrăite, resimțite ca șocuri, au dus la această etichetă destul de gravă, aș spune, la lucrul ăla, cu un prognostic atât de clar și fără alternativă, fără nicio speranță, cum s-ar spune. Și, deși la momentul respectiv nu eram convinsă că uleiurile chiar mă vor ajuta să obțin un rezultat, să scrie pe foaia aia negativ. Asta îmi doream eu să obțin. Îmi dădeam seama că cu ajutorul uleiurilor pot să mă mențin atât din punct de vedere fizic, dar și din punct de vedere emoțional, la un nivel sănătos. Adică să reușesc să-mi gestionez emoțiile în așa fel încât să nu mai retrăiesc mereu și filmul să se repete în capul nostru, cum adesea se întâmplă când suntem frustrați, supărați. Am descoperit pe parcurs că mare parte din ceea ce ne duce la faliment, ca să spunem așa, sunt credințele, sunt ceea ce știm, pentru că creierul nostru este axat pe supraviețuire. Și atunci, ceea ce noi știm deja, mi se pare o realitate de regulă singură, concretă și sigură. Adică dacă eu știu că dacă deschid ușa, curentul mă va trage, curentul și mi se umflă urechile și curge și dura așa, ați auzit și dumneavoastră cu toții povestea asta, m-a tras curentul, de asta voi avea probleme cu urechile. Am descoperit că asta nu este singura realitate. Mai sunt și altele, sau realitatea este mult mai mare, există mult mai mult decât eu știu. Important este să acceptăm că nu știm totul. Și că nu știm totul, ci că ceea ce noi știm poate fi doar adevărul meu, a momentul acesta, nu pentru totdeauna, pentru mine, așa cum sunt acum, și nu neapărat pentru cel din apropierea mea, iar peste un timp nici măcar al meu să nu fie. Și într-adevăr mă recunosc văzând că după atâția ani, practic, modul meu de a vedea lucrurile acum, aș putea să zic, fetița mea, provocările care le-a avut, a fost o adevărată binecuvântare, pentru că dacă nu, n-aș fi avut curajul să sper că pentru mine pot fi o salvare. Dacă nu aș fi fost diagnosticată cu hepatita B, habar poate că n-aș fi avut că mai există și altceva pe lumea asta decât AKG, BV, cum se cheamă acolo, descris mare cu roșu, ca și cum facem parte din categoria damnaților, pentru că cam așa funcționează. Și am mai descoperit că fiecare avem timpul nostru, modul nostru și soluțiile și posibilitățile noastre de a vedea lucrurile și din altă perspectivă. De ce spun lucrul acesta și susțin cu tărie? Pentru că atunci când noi
ne lăudăm, hai să spunem așa, sau mai bine zis, suntem atât de entuziasmați să povestim și altora despre uleiurile esențiale, mai mult, poate asta la început, mai mult în inocența noastră, cum am făcut și eu la un moment dat, cu atâta entuziasm și oamenii să te privească și să zică, hai bă, că exagerezi, ai tu vreun interes la mijloc sau hai că nu cred asta sau scumpe sau eu nu cred în astea sau diferite răspunsuri care la început îmi tăiau răsuflarea pentru că eu eram atât de entuziasmată și aș fi vrut pe toată lumea să povestesc, mai ales mamele cu bebeluși. Când auzeam ca mame care au probleme cu bebelușilor, ziceam, stați că eu am o soluție pentru fetița mea, cum am făcut, ce am pățit, ce am... Așa, și mi se tăia basul, cum se zice, mi se tăia flerul, zicând, nu umblăm cu din astea. Și atunci nu înțelegeam, bă, dar de ce oamenii ăștia pierd șansa, nu vor, dar uite, eu m-aș vrea să-i ajut. Acum îmi dau seama că dacă mă apucam să aprind lumina mai mult decât oamenii puteau să vadă, cum poate și mie mi-ar fi fost aprinsă dacă Ana Nistor n-ar fi avut atâta blândețe să mi le arate cu atâta reținere la modul uite, așa stă situația, eu am făcut așa, poți încerca. Nu, ia-le, o să-ți facă bine, ai să vezi, o să fii fantastic, te rog, nu rata șansa asta. Pentru că tot entuziasmul nostru, făcut așa, de partea alaltă se percepe altfel. Așa că astăzi, când cineva mă întreabă de uleiurile esențiale și zice eu nu cred în astea, una dintre întrebările pe care eu le adresez este ce știi tu despre astea, fără a critica evidența, fără a fi arogantă, ci pur și simplu mi-ar plăcea să știu tu ce știi despre asta. Și atunci, pentru că și eu, la rândul meu, când mă gândeam, băi, eu cred în astea, dar eu ce știu despre astea? Și asta nu îmi făcea decât să-mi trezească curiozitatea să știu mai mult, să caut mai mult, să mă informez mai mult și dându-mi seama cu cât caut mai mult și cu cât mă informez mai mult, nu se termină niciodată, tocmai pentru că procesul e în curs, evoluția, creșterea noastră personală e în curs și cu cât noi știm mai mult, cu atâta descoperim de fiecare dată că mai este și altceva, că mai este și altceva. Așadar, în concluzie, vă spun că pe cât privește și hepatita, da, și afecțiunile astea, mă simt extraordinar de bine. Nu am mai făcut controle de vreo 3 ani, tot mă laud și tot îmi propun că o să mă duc la un moment dat doar din dorința de a arăta și altora lucrurile astea care își doresc tare mult să vadă totuși o foaie. Însă nu vreau cu disperare lucrul ăsta ca să conving pe cineva, ci pur și simplu îmi propun că am să mă duc să fac lucrul ăsta. Oricum, ultima oară, acum 3 ani, când le-am făcut într anumite circumstanțe în care doream cu rezultatul ăla să am în continuare grijă de mine, despre asta este vorba, și să nu mă simt obligată să fac nimic din ceea ce nu aș fi vrut pentru corpul meu. Rezultatele arătau extraordinar de bine, pentru că mi se spusese, când fetița era mică atunci și imediat după povestea ei, mi se spusese că boala este progresivă și că nu este ireversibilă, iar rezultatele arătau, valorile alea arătau de 100 de ori mai mici. Deci dacă atunci o anumită valoare de acolo era 2800 și ceva, am să caut foile alea și după aceea am să le pun în comentarii, pentru că acum nu mi-a trecut prin minte să le arăt, dar pentru unele persoane poate fi important și lucrul acesta. La diferență de câțiva ani, erau 26, 28. Evident că am luat foile și m-am dus să le arăt și altora. M-am dus să mă răzvrătesc oarecum și mi s-a spus, doamnă, ai fost norocoasă, pur și simplu. Și a rămas, wow, asta ce vrea să mai însemne. Lucrul ăsta mi-a dat mai multă putere. Chiar îmi propun ca în viitor să mă duc să obțin un rezultat pe care să-l afișez și aici, tocmai pentru cei care încă poate mai au nevoie de astfel de încurajări. Însă, la nivel fizic, cum vă spuneam, mă simt excelent, la nivel emoțional, n-aș putea să spun și nici nu aș vrea să spun că nu mai am emoții care fac parte din spectrul celălalt. Nervi, supărare, furie, este normal să le avem.
Important ce facem cu emoțiile astea. Pentru că dacă strângem din dinți și le ținem acolo și așteptăm să treacă, nu este soluția asta. Dacă sunt furioasă, atunci am drept atenția spre corpul meu, mă uit unde se simte și văd că aici se simte ca o greutate și mă întreb, ok, de ce sunt furioasă, ce m-am furiat? Mi-am dat eu voie să mă înfurii, da? Pentru că, nu știu, unul mi-a tăiat calea, am vărsat apa pe jos, orice lucru, cineva mi-a zis ceva. Și atunci stau și mă gândesc, ok, aha, deci am reacționat așa la aspectul ăsta, că am vărsat apa pe jos, să zicem, da? Am vărsat paharul de apă pe jos. Ce înseamnă asta pentru mine? Înseamnă 2 minute în plus să curăț, înseamnă să strâng, să pun la loc, deci poate alea 2 minute vin tocmai ca să mă scoată de pe fața de pe pilot automat, unde rulam și nici măcar nu eram conștientă de mine. Poate unul mi-a tăiat calea, da, tocmai ca să mă fac atentă la realitatea în care eram, că poate în capul meu deja se rula un film, ajung la serviciu, fac aia, după aia mă întorc acasă, fac aia. Deci, practic, momentul prezent nu mai exista. Eram pe lângă, da? Eu deja eram vreo, nu știu câte ore înainte în care rulam. Nu, asta este viața. Nu, asta este prezentul. Prezentul este acum și aici. Acum sunt cu voi aici. Deși în camera cealaltă ăștia fac zgomot, motanul vrea să iasă, că ți-l vrea să intre, nu știu ce se mai întâmplă. Eu trăiesc cu atâta entuziasm momentul ăsta în care vă povestesc lucrurile astea și vi le transmit, în așa fel încât lucrurile astea, micile detalii din spatele camerei, hai să spunem așa, nu mă mai înfurie cum ar fi făcut altă dată, tocmai pentru că aș fi considerat că nu mi s-a dat destul atenție, că nimeni nu ține cont că eu acum fac o prezentare. Asta este un exemplu foarte natural și tocmai îmi dau voie să fiu vulnerabilă, pentru că toți trăim așa și pentru că asta este realitatea. Când ne uităm la televizor și vedem o doamnă așa frumoasă sau un peisaj frumos sau ceva care povestește, ne se pare wow. Dar în spatele camerei este o realitate care este a noastră în fiecare zi. Așadar, dragilor, despre asta vorbim când vorbim despre emoții refulate, când vorbim despre emoții reprimate, pe care zicem, ok, bun, las că mă mai enervez eu altă dată și data viitoare, când mă enervez, îi zic și fac sau nu mai vorbesc cu el sau... Și filmul ăsta, care începe să se ruleze, face ca ficatul, dragul de el, să tragă acolo din greu și să zică, am dus la vale tot ce mi-a dat să mănânc, am dus la vale tot ce mi-a dat stresul ăsta, nu pot să-l mai duc. Și așa ușor începe să degradeze și practic la nivel chimic se întâmplă că, pentru că o să ne întrebăm, ok, stres, dar ăsta nu e palpabil, cum e treaba? La nivel chimic se întâmplă în felul următor. Când noi suntem pe pilot automat, pe nervi, pe disperare, pe tristețe, pe oricare sentimente și trăiri din spectrul acesta, în corpul nostru, creierul, dă comandă să secrete anumiți hormoni tocmai pentru a face față, pentru că creierul este pe supraviețuire. Hormonii aceștia de obicei sunt din spectru adrenalină, da, și cortizol, fac ca să se declanșeze alte reacții chimice, da, nu se mai absorb din alimentația noastră sau din aerul pe care respirăm, elementele de care avem nevoie, respirația devine gâtuită, digestia devine precară, se consumă foarte multă energie ca mental creierul să depășească, așa să spunem, pericolele pe care le vede și fiecare organ face treaba în plus și în plus și în plus. Invers este procesul, când eu sunt atent la emoțiile mele, când le procesez, când trăiesc emoții de bucurie, de entuziasm, de bunăstare, de fericire, uh, emoții pozitive, oricum da, când creierul este relaxat și de comanda să se secrete endorfinele, serotonina, melatonina, care, la rândul lor, creează lanțuri chimice și organele, practic, fiecare funcționează la nivel optim, tocmai pentru că nu trebuie să depună un efort în plus, ci fiecare își face treaba. Corpul nostru, în concluzie, este un mecanism foarte complex și nu este numai ficat, inimă, creier, celule, plămâni,
Și acolo mai este și ceva aici, da? Și nu numai, sunt emoțiile, sunt trăirile și practic astea stau la baza îmbolnăvirilor noastre. Atunci când nu vorbim de accidente, de otrăviri ocazionale, evident dacă voi avea nefastul, cum se zice, dacă voi avea nenorocul, hai să spunem așa, să-mi cadă în ureche nu știu ce substanță și atunci acolo țesuturile se vor degrada și îmi voi pierde auzul. Asta nu ține de emoțiile mele. Nici asta nu este întâmplător când mi se întâmplă anumite lucruri. Nu este nicio coincidență, ne spune ea Bianca mai multe mâine seară. Însă, pe cât ținem de ceea ce noi trăim și suntem atenți la lucrurile astea, uleiurile esențiale nu fac decât să ajute cu vibrația lor să intrăm pe o vibrație sănătoasă, să intrăm pe o vibrație înaltă, în așa fel încât corpul nostru să fie mereu în echilibru. Practic, uleiurile așa acționează. Ele, la nivel energetic, duc organismul și creierul pe o anumită frecvență, acolo unde reechilibrarea, ameliorarea vine oarecum de la sine, mai repede și nu se taie procesul de vindecare. De asta, oamenii care folosesc uleiuri adesea zic, în ultimul timp simt că sunt bulversat sau în ultimul timp simt că am emoții alternative. Când mă simt relaxat, mă simt agitat. De ce? Pentru că se umblă acolo la butoane unde e vorba de emoții și în funcție de uleiurile pe care le folosim, practic acestea, prin formula lor chimică, pliindu-se perfect pe formula chimică a corpului nostru, pentru că conțin tot trei elemente, da? Oxigen, carbon și oxigen, carbon și hidrogen. Asta conține corpul nostru, asta conțin în linii mari. Asta conțin uleiurile, asta conțin și corpul animalelor, pentru că noi vorbim și de animale, da? Și atunci lucrurile astea, uite așa, sunt ca o mănușă. Asta fac uleiurile. Uleiurile nu sunt picături magice care le-am pus acolo. Eu tot mă gândesc să închid ușa, nu cumva să intre curentul. Și mi-a trecut, da, de data asta și data viitoare stau cu ochii pe ușă, nu cumva să intru. Să știți, dragilor, că factorii externi sunt elementul cel mai puțin probabil atunci când nu se când nu se extrem factorii ăștia, da? Al afecțiunilor pe care noi le avem. Dacă voi sta în frig o noapte întreagă, este foarte posibil a doua zi să mă trezesc cu ceva senzații din toate felurile. Asta nu înseamnă că dacă s-a deschis cineva ușa și am stat 2 minute în frig, am și răcit. Cum se aude adesea, nu deschide ușa că răcește copilul. Asta îmi place maxim, că răcește copilul, a intrat un pic de aer rece și răcește copilul. Lucrurile astea sunt absolut naturale, îți de înțeles, cu toții am trecut pe acolo, însă atunci când intrăm în profunzime și vedem că mai există așa și altceva, așa cum spuneam adineauri, și vedem că nu este chiar așa soarta asta de nefastă, ca doar că am deschis ușa să mă și îmbolnăvesc, da? E riscul la tot pasul atunci să deschid ușa sau să fereastra sau stau cu aer condiționat sau astfel de lucruri pe care eu nu mai pot să le controlez. Însă când voi vedea că puterea stă la mine și când e vorba la mijloc de cum eu trăiesc, cum percep lucrurile și cum le întorc în favoarea mea, ceea ce gândesc despre lucruri, atunci simțim că eu sunt adevăratul meu stăpân, iar sănătatea mea, atât fizică cât și emoțională, stă în mâinile mele. Vă spun acum că când m-au trimis acasă, mi-a închis dosarul și m-a trimis acasă și mi-a zis asta este, nu se mai poate face nimic, boala asta, mie personal, boala asta este profesională, nu știu ce, mai devreme sau mai târziu știi care este deznodământul. Evident, eu m-am dus pe internet și m-am îngrozit atunci, dar oarecum în intuiția mea știam care este. Acum mă gândesc că oare chiar așa să fie? Și m-au pus nu mi-au zis închide-te în glob de cristal, nu mânca aia, nu mânca aia. Nu te duci la serviciu, nu sta în stres, nu crește copii, nu fa aia. Deci trebuia să stau așa, să nu mă obosesc. Era foarte important să nu obosesc. Eu vă spun și acum, eu dorm 4-5 ore pe noapte, pentru că am o grămadă de treabă. Și mi-este suficient, dragilor. Dar nici într-o dimineață mie nu-mi lipsește de atâția ani de acum uleiul de lămâie și uleiul de grapefruit. Nu-i mare lucru.
Nu o să facă o sticluță de lămâie, minuni să vă însănătoșiți de absolut tot ce ați trecut pe acolo sau hai să ne folosim o exprimare compliantă, să ne aducă în echilibru, da? Însă, picătură cu picătură face diferența. Eu vă mulțumesc în seara asta că ați fost cu mine. Acum o să ieșim de pe Facebook, avem aproape o oră de când suntem aici, dar mai rămânem un pic în Zoom pentru întrebări, dar doar un pic pentru că eliberăm Zoom-ul și pentru alte persoane. Vă mulțumesc frumos! Mâine seară vă aștept cu Bianca Sima, care o să ne povestească niște lucruri extraordinare. Țin să spun aici că Bianca Sima este persoana care m-a ajutat și mi-a fost facilitator ca să înțeleg propriu-zis, la mine personal, problema de sănătate și provocarea anumită hepatită B cronic recidivantă. Deci vă rog, mâine seară nu o ratați pe Bianca.